Seria Regăsirea puterii interioare, reconectarea cu sinele. Episodul 1. Uitarea de sine. Cum te-ai pierdut pe drum? Există în viața fiecăruia un moment, vizibil sau invizibil, în care începe pierderea de sine. Nu se întâmplă brusc, nu se întâmplă într-o zi, nu se întâmplă dintr-o rană mare. Se întâmplă încet, fin, în doze mici, prin compromisuri mici repetate, prin tăceri mici repetate, prin nu contează, nu e momentul. Lasă, mai târziu. Pierderea de sine nu este o prăbușire, este o eroziune. Ai început să te pierzi când ai vrut să fii iubit, când ți-ai ajustat vocea ca să nu superi, când ți-ai micșorat dorințele ca să nu pară prea mult, când ai învățat că liniștea ta e mai valoroasă decât adevărul tău, când ai tăcut deși în tine era un strigăt, când ai spus da deși sufletul tău era un nu clar. Nu ai făcut-o pentru că e slab, ai făcut-o pentru că ai crezut că doar așa vei fi iubit. Dar adevărul e acesta. Ai fost iubit doar pentru masca ta, nu pentru tine. Ai început să te pierzi când ai învățat să fii cum trebuie. Societatea te-a vrut cu minte, familia te-a vrut adaptat, relațiile te-au vrut previzibil, oamenii te-au vrut convenabil. Și undeva pe drum, ce ai simțit tu nu a mai contat. Ce ai vrut tu nu a mai fost întrebat, cine erai tu nu a mai fost văzut. Ai devenit rol, mască, armură, funcție, oglindă pentru ceilalți. Și nimeni nu te-a întrebat. Dar tu, cine ești? Ai început să te pierzi când ai rămas prea mult acolo unde durerea ți-a spus să pleci. Fie în relații, fie în prietenii, fie în joburi, fie în dinamici destructive. Undeva ai simțit că ceva nu e pentru tine. Un nod în stomac, o neliniște în piept, o durere subtilă în corp, o voce mică spunând: nu mai poți, nu mai trebuie, nu mai ești tu. Dar ai rămas, pentru că oamenii buni rămân, chiar și când nu mai e loc pentru ei. Așa se pierde sinele, nu în crize mari, ci în prelungiri inutile. Ai început să te pierzi când ai ales pacea cu alții în locul păcii cu tine. Ai evitat conflictele, ai aplanat situațiile, ai cedat, ai închis ochii, ai lăsat de la tine. Ai crezut că menții armonia, dar ceea ce ai menținut a fost doar ruptura ta interioară. Ai ales să nu deranjezi și te-ai deranjat pe tine. Ai ales liniștea lor și ți-ai pierdut liniștea ta. Ai început să te pierzi când ți-ai trădat propriile semnale, când corpul ți-a spus pleacă, dar mintea a spus mai suportă puțin, când inima ți-a spus nu e pentru tine, dar frica a spus dar dacă nu mai vine nimic, când intuiția a spus asta nu se simte corect, dar ego-ul a spus dar arată bine, când sufletul plângea, dar tu spuneai sunt bine. Nimeni nu se pierde pentru că vrea, ne pierdem pentru că nu ne mai ascultăm. Adevărul pe care l-ai ignorat. Nu te-ai pierdut într-o zi și nu din vina ta. Ai învățat să supraviețuiești, ai învățat să fii puternic, ai învățat să duci tot, ai învățat să nu ceri nimic, ai învățat să nu fii o povară, ai învățat să fii bun. Dar în tot acest proces ai uitat ceva. Viața ta nu este despre ceilalți, viața ta este despre tine. Și acum începe drumul înapoi, nu înapoi la trecut, ci înapoi în tine. Adevărul final, nu ești pierdut, doar ai fost plecat de lângă tine. Și fiecare pas pe care îl faci acum este un pas de întoarcere acasă. Adevărul nu se pierde niciodată, doar se acoperă, dar întotdeauna poate fi dezvelit.